Merge pe varianta de atac. Bila galbenă în buzunar de mijloc. Acolo ar fi vrut el să ajungă. Să vedem dacă îi lasă poziție lui Gia Trump la buzunarul de mijloc pe lângă bila roză. Are o bilă roșie cu traiectoria liberă, da? A simțit Trump? Da, a simțit că a ratat. Doar la mijloc. E bine și la mijloc. Da. Are continuare, asta contează. Chiar mai bine la mijloc. Bila neagră nu se află pe punct, bila roz blocată. Bila verde. Da, pentru că nu avea unghi să rămână la bila albastră. Un carambol cu bila roz să dezvolte bila colorată. Dacă nu, îi va fi greu să câștige doar cu bila albastră. E ușor să obțină poziție în stânga mesei pentru a juca în continuare o lovitură în partea dreaptă, la buzunarul drept, dar numai cu bila albastră de fiecare dată, la un moment dat, va pierde poziția bila albe. Da, are și o lovitură combinată. Nu prea e sigur de traiectoria acestei bile. Uite-l de când se află la masă și abia 18 puncte, asta pentru că bilele superioare sunt blocate și nici nu prea are o șansă bună de a repoziționa bila neagră. Bila neagră nu, dar să dezvolte bila roz. Exact. Uite acum. Și mai devreme a avut un favorabil și riscă să pierdă poziția. Nu există o bilă roșie pe care să mizeze. Ok, asta e bine. Da. Asta partea e bine dreaptă acum. Cred că va continua, la buzunar drept, nu la cel stâng. Dacă avea nevoie de sprijin. Intră în carambol cu celelalte bile. Dacă joacă în stânga, în dreapta, nu are nicio problemă. Da, cu sprijinul. E oricum simplă lovitură. Bila roz e acolo, în apropiere. Cât pe aici să rateze. Și asta un kick acolo. 23. Da, solicită ștergerea bilei albe. Cred că s-a și auzit ciudat. Că am avea reluarea, poate ne-am edificat.
Nu are continuare. Uite, acest marker seamănă foarte mult cu un box. Box, da? Ar trebui purtat. Ziua la snooker și noaptea la bătaie. Super. Da, da. Hai să vedem dacă recuperează poziția bilei albe. Da, cred că bila roșie e cea mai apropiată de bila neagră. Oare? Aceea. Da. Are nevoie de acuratețea în lovitură. Dacă nu execută perfect, nu ajunge în buzunar. Le-ai auzit? Da. Trebuie să 27. lucreze cu perfecțiune. Îmi place unghiul pe care îl are la bila albastră, îi aruncă bila albă în dreapta. Buzunarul drept este blocat de bila roz. Și s-ar putea să încerce să obțină poziție la buzunarul de mijloc, de partea stângă. Ce a fost asta? A încercat să dezvolte bila? Nu. Să joace pentru cele două Da. la buzunarul Da, de da, mijloc. da. E și să- bine. Da, Cam departe. Asta e, să repoziționeze bila roz. Bine. Bine de tot, să ruleze, perfect. Urmează o lovitură asemănătoare. Pozițională. Acum poate să plaseze și în stânga, pentru buzunarul Da. stâng să joace. Prea mult, Prea mult, da. Uh. Oh. 38. Da, poate continua tot la buzunarul de mijloc din dreapta, așa cum ar fi dorit. Și în Dar- stânga. Și în stânga. Zici tu în Bila, stânga? da, bila roșie din imediat apropierea bilei albe. Da, intră în carambol cu cealaltă și Posibil, pierde da. poziția Nu dau bile seama ce albe încheie. și nu prea are bilă colorată de a ataca de acolo. Aici coboară masa Obligatoriu. Dacă ratează, să bile nu lase inferioare. poziție, da. și atacă pe așa numită variantă lungă, adică să țintească marginea inferioară. Dacă e să rateze, bila roșie să revină în jumătatea superioară de masă. E bine. Obstacol mai la baza bilei albe și s-a apropiat de manta laterală pentru bila albastră. Foarte greu acest break. Foarte dificil. Până acum 44. s-a descurcat foarte Dar până bine. acum nu a reușit să joace bila roz. Și a încercat Uite acum încearcă să obțină poziție. de câteva ori. Da, În abia acum, sfârșit. abia acum. În sfârșit. 45. Trebuie să aibă măcar o continuare la buzunarul stâng. Pentru că nu are cum să vină cu bila albă în stânga mesei. Bila cea mai apropiată Da. de buzunar. Aici, la această bilă ar trebui să obțină poziție. Să vedem. E bine. Cred Zici că e tu? bine, da. S-ar putea ca pe cealaltă să o fi împins într-o poziție atacabilă. Pe cea mai depărtată Da, de cea din mantă? stânga. Da. 67 maxim disponibile, te-ai uitat la scor? 52. Nu. Da, e singura bila, într-adevăr, cea mai depărtată de mantă. Ok. 53 cu 59 ar trebui să ruleze pentru bila albastră. Și după această bilă albastră va avea nevoie de încă o bilă roșie. Pentru a trimite meciul în joc decisiv. Niciodată meciurile dintre cei doi nu au ajuns în joc decisiv. În cele două victorii, Graham l-a învins categoric în etape de PTC.
pe Gia Trump 4-1 și 4-0, în timp ce Trump l-a învins de asemenea categoric în sferturile de finală ale campionatului mondial ediția 2011, 13-5. Excelentă lovitură pozițională reușită de Graham. Bila roșie este bilă de joc decisiv. Și Highlander nu cedează. Cine ar fi crezut de la 1-4 să revină așa? Și devine favorit, Sandy. A stat mai mult la masă. În ultimele 3 jocuri. În ultimele 3 jocuri. Gia Trump pare deocamdată calm. Să nu uităm, are un turneu deja câștigat în China, Openul Chinei ediția 2011. Da. În același an a câștigat și campionatul Regatului Unit. În același an, dar în sezon competițional diferit. Da. 2010-2011 a câștigat Openul Chinei și 2011-2012 campionatul Regatului. Corect. Iarăși merg unse loviturile astea. Seventy-four. 75. 81. Putem să avem și break de peste 100 de puncte. Condițiile în care Bila roz și Bila neagră au fost jucate. Bila neagră n-a fost jucată. A fost jucată? Nu. Niciodată. Niciodată. Bila roz de câteva ori. 81. 109. Eighty-three. Ar putea să fie doar 102. Depinde. Eighty-six. Break-ul este de 86, nu de 87. Și a doar 101. 90. Ninety-five. 101. 101. Și Bila neagră cu manta. Da, da. Este 108 break-ul prin care Graham Dott trimite meciul în